toate aceste mustăți le voi prinde așa individual pe sub și le voi noda așa din loc în loc pe sub acest rând ultim. Și după aceea le tai. Dar până termin tot încrețul, o să las mustățile acestea să atârne. Observați că nu voi face niciodată schimbarea firului de cusut atunci când se termină în partea aceasta de care se continuă cu râurii, ci doar în partea care se prinde de altiță, pentru că o pot plia și se pot ascunde foarte, foarte frumos aceste ațe care pot fi inestetice sau deranjante, în fine. Deci, începem întotdeauna din partea dreaptă. Acum, o altă regulă foarte, foarte importantă este că eu fac trecerea între aceste grupe. Observați că cosând pe coloană vom avea niște grupe de liniuțe pe verticală, iar pe dedesubt această trecere am grijă să o fac de aceeași parte a lucrului. Dacă atunci când urcăm trecerea o fac pe partea stângă, pe dedesubt, adică la asta mă refer, trecere pe stânga, atunci când vom coborî, această trecere între fire o să fie pe partea dreaptă a lucrului. Pe partea dreaptă, pentru că noi vom merge încă un rând în partea aceasta. De ce spun asta? Pentru că așa se așează mult, mult, mult mai frumos pe dos și vom avea o cusătură frumoasă și uniformă. Această regulă ne va lumina cumva și ne va explica de ce atunci când trebuie să trecem pe dedesubt pe sub un număr impar de puncte, o facem pe diagonală și nu pe verticală, așa cum am spus că se face în mod obișnuit. Și o să vedeți pe măsură ce cos. Sper să am un număr impar. Sper că am calculat să las un număr impar de fire pe sub care cos, ca să puteți observa. Deci unde am rămas eu? Aici am un rând, două. Prin urmare trebuie să... Nu, era bine unde am rămas. Făcusem calculul bine. Așa. Deci noi suntem aici. Am terminat de lucrat coloana aceasta și urmează să lucrăm coloana următoare. Cum facem? La fel ca la rândul anterior, coloana anterioară, pardon, urmărim câte liniuțe coasem pe coloană, câte liniuțe coasem într-un modul. Deci, aici avem prima liniuță de chenar, după aceea vom trece pe sub două puncte necusute și trecem la următorul modul din 4 liniuțe pe verticală. După aceea vom lăsa 1, 2, 3, 4 puncte necusute și vom micșora cu câte o liniuță de fiecare parte modulul din grupul de liniuțe de pe coloana anterioară. Și după aceea tot așa, aici la mijloc vom avea o creștere față de coloana anterioară de o parte și de alta. La următorul modul o scădere, observați, iar aici tot așa vom urca. Dacă aici au fost 4 liniuțe pe verticală și aici vor fi tot 4 liniuțe, dar decalate cu câte un fir în sus. Iar apoi, pentru că v-am spus deja că la încrețul funcțional vom avea număr de rânduri impar, vom ține seama și de această ultimă
ultim rând de liniuțe pe care eu l-am creat artificial față de model, adică este pus de mine în plus ca să am acel finisaj de care v-am arătat la capăt. Așa, și acum începem să coasem. Menționez că la fiecare trecere trebuie să strângem pânza bine. Deci încă o dată decalăm în jos. Aici nu avem decât liniuța din capăt, după aceea 2 goale și după aceea 4. Strângem foarte bine. Observați că voi trece pe dedesubt și pe verticală de partea stângă a lucrului, cum merg în sus, voi ieși aici cu un punct de cusătură. Eu folosesc punct de cusătură la acel grup de 2 fire, peste care cos sau pe sub care cos, folosite ca și reper la verticală. Dacă pe orizontală am cusut pe sub sau de desubt 3 fire, pe verticală 2 fire, un grup de 2 fire reprezintă un punct. Deci haideți să lucrăm, se va mai încurca. Deci se strânge, de fiecare dată încercăm să strângem cât mai uniform. Atunci când în cadrul unui modul din acesta facem trecerea de la liniuță la liniuță, nu are importanță că trecem și pe dreapta și pe stânga pe verticală, doar deci păstrăm regula de a trece pe sub aceeași parte, de aceeași parte, să trecem de la un modul la altul de aceeași parte, doar atunci când avem o trecere între module. E foarte greu să mă fac înțeleasă, dar o să vă arăt. Deci, acum trecem de la un rând la celălalt. 1, 2, strângem bine. 3, 4. Vedeți că în partea de sus vom micșora modelul față de cel anterior și câte puncte avem. Aici este 1, este greșeala mea, l-am desenat cumva depășind limita, deci este un spațiu gol, 2, 3, 4. Și numărăm un spațiu gol, 2, 3, 4. Deci vom ieși aici. Strângem de ață chiar și atunci când sărim de la un modul la altul. Și aici coasem 4 puncte. 1, 2, 3 și 4. Acum observăm că o să mărim modelul cu încă o liniuță de o parte și de alta a celui din coloana anterioară. Deci o să ieșim aici, strângem bine și coasem 1, 2, 3, 4. Strâns un pic cam mult aici. 5, 6, 7 și 8. Mie cel mai greu lucru mi se pare să reușesc să găsesc punctul în care voi ieși. De regulă fac așa.
și cu vârful acului încerc să prind firele, număr 2 și ies pe sub 2. Întotdeauna am spus când facem această... aici am greșit, bineînțeles. Am greșit. Am spus că nu văd foarte bine. Deci aici am băgat acul doar ca să măsor și noi intrăm de fapt aici. Da? Și exact ce spuneam, nu facem niciodată trecerea între module pe partea dreaptă a lucrului, cel puțin așa fac eu. O fac întotdeauna de partea stângă. Următorul modul este de 4 liniuțe, scăzând față de coloana anterioară cu câte un fir de o parte și de alta. Deci voi ieși aici, mi-arată cumva lucrul unde trebuie să ies, pentru că am cusut anterior, pe coloana anterioară, așa, și o să cos 4 liniuțe în coloană. 1, 2, 1, 2. Și a 4. Aici se poate observa, avem 4 liniuțe decalate în sus față de coloana anterioară. Deci vom ieși aici, strângem bine și facem 1, 2, 3 și 4, iar încerc să-mi dau seama pe unde trebuie să ies un fir, 2 fire, deci aici trebuie să intru și voi ieși. Observăm aici că avem 2 spații goale din model, nu mai avem nicio liniuță pe această coloană, însă avem cele 2 linii adăugate de mine. Mergem tot pe vertical în sus și întoarcem lucrul. Așa, intrăm aici și ieșim ca să începem cealaltă coloană, tot pe sub 3 fire, care sunt reperul nostru pentru fiecare rând de orizontale. Așa, nu mai întorc planșa, pur și simplu o să trag elasticul elasticul acela ca să evidențiez următoarea coloană. Avem cele ar trebui să lucrăm foarte mult ca să ajungem la o trecere în diagonală. Prin urmare, o să vă arăt aici ce am vrut să spun prin trecerea pe diagonală. Nu o să mai lucrez încă 3 rânduri pentru că durează foarte mult și deja acest videoclip are 47 de minute până acum. Deci clar nu-l voi putea posta pe Facebook. Deci, cum spuneam, ne întoarcem și așa vom avea acea margine care mie îmi place. Am putea folosi altă metodă și în funcție de preferințe, dacă vă place mai mult, puteți să aveți acest șir neîntrerupt. Așa, ce trebuie să urmărim acum? Avem 2 linii de chenar și prima liniuță din modulul următor. Am făcut prima liniuță din chenar, o facem și pe a doua și trecem și la liniuța de modul.
ca să-mi dau seama unde trebuie să intru, întâi iau cele două fire, să fiu sigură că nu greșesc pe vârful lacului. Deci aici trebuie să intru. Acum îmi dau seama că eu trebuie să urc din nou cu 4 liniuțe. Voi avea aici un fel de săgețică cu vârful în jos, deci va trebui să ies aici. La fel, trecerea se face întotdeauna de partea dreaptă a lucrului atunci când cobor. La urcare am făcut-o de partea stângă, acum de partea dreaptă, pentru a avea aceste verticale să fie uniforme, să nu fie toate de aceeași parte și să fie îngroșat inutil dosul lucrului, doar într-o anumită coloană. Așa, ce spuneam despre acea regulă că trecerea se face între module, se face de aceeași parte. Exact acesta este motivul pentru care atunci când trebuie să trecem pe sub un număr impar de rânduri, va trebui să mergem pe diagonală pentru a ajunge de aceeași parte a lucrului pe care facem trecerea între module. Ce vreau să spun cu asta? Să spunem că noi nu avem aici această liniuță, așa, și va trebui să facem trecerea direct de la această linie de chenar, direct aici și să numărăm câte puncte am avea. 1, 2, am avea 3 puncte. 3 puncte fiind un număr impar, deci noi ar trebui, respectând, stați să iau de la capăt, așa, respectând regula că trecerea între module se face doar pe verticală și doar de aceeași parte, dacă am avea 3 puncte, 1, 2, 3 pe sub care trebuie să trecem și să ieșim în al patrulea, noi n-am mai respecta trecerea de partea dreaptă și am decalat modelul, cum ar veni. Deci dacă am ieșit așa, iarăși, așa, noi am decalat cu totul modelul, vedeți? Nu am mai intrat acolo unde am intrat deja și cărămizile acelea care se formează ar fi total aiurea. Prin urmare, noi ar trebui de aici să trecem așa. Înțelegeți? Pentru ca trecerea să o facem din nou de aceeași parte a lucrului. Așa, am ieșit acolo de unde în mod normal iese firul și pe coloana anterioară. Acesta este motivul pentru care atunci când trecem pe sub număr par de puncte, mergem pe verticală, iar când trecem pe sub număr impar de puncte, o luăm pe diagonală ca să ajungem exact în aceleași puncte de unde iese ața în mod normal de pe rândul anterior. Deci, urmărind modelul nostru, o să facem trecerea așa cum am făcut-o și anterior. Coasem 4 puncte. 1, 2, 3. Aici trebuie să intru 4. Așa. După aceea sunt 2 puncte pe dedesubt și încă 4 liniuțe în coloană decalate de fapt, ca să fie mai simplu, numărăm 1, 2 puncte libere și 4 cusute. 1, 2 puncte libere, intrăm în al treilea.
4 cusute. 1, 2, deci vedeți că aici intrăm și ieșim de aceeași parte pe unde au intrat și au ieșit, am ieșit cu firul de pe coloana anterioară. 1, 2, 3 și 4. După aceea, pe coloana pe modulul următor, observăm că se desparte în mijloc și vom avea două puncte goale, necusute. Deci, pe sub 2 libere, 4, pe sub 2 libere, 4. Care sunt cele 2 libere? 1, stați un pic, nu cred că mai avem focus. 1, 2 libere, acesta ar fi al treilea în care intrăm. Și coasem 4. 1, 2, 3, 4. Numărăm încă 2 libere, 1, 2 și ieșim în al treilea, unde în mod normal iese și firul de pe coloana anterioară. Și mai coasem încă 4. 1, 2, 3 și 4. Apoi observăm că mai avem 2 libere, 4 cusute. 2 libere, 4 cusute. Da? Aici vom avea 4 cusute. Una, 2, 3, 4. Așa. Încă 2 libere și încă 4 cusute. Mhm. 2, 3, 4. Și apoi, aici jos, dacă vedeți, mai avem 2 libere, 1 cusut și rândul de chenar. Deci vom avea aici rândul de chenar, nu, ultimul rând din modul, verticală pe dedesubt și ultimul rând, cel din chenar. Intrăm aici și ieșim ca să începem următoarea coloană, pe care o să lucrăm în același mod. Sper că m-am făcut înțeleasă. Filmulețul are o oră, probabil nu o să-l pot posta pe Facebook, va fi mult prea mare. O să încerc. Și dacă nu o să meargă, o să-l pun pe YouTube și o să vă las linkul. La revedere!